întrebarea de bază ar fi de ce pleacă copiii de acasă. Înainte, în societatea asta noastră în România, copiii stăteau mai mult cu familia. Erau și mulți. Mama, de exemplu, ei au fost 5 frați. Deci probabil chiar dacă plecau de acasă, plecau pe rând și tot stăteau până târziu. După care din 5 frați, sigur trecea unul pe acasă să-i mai salute, să-l mai, eu știu, să vină să-i salute. Părinții, apropo, nu vor nimic de la voi. Deci singurul lucru care îl vor este să petreci timp cu ei. Și bineînțeles că subiectul ăsta vorbesc foarte clar pentru că sunt părinte și știu exact. Deci când mergeți să vă vizitați părinții, nu trebuie să vă duceți să vă gândiți la nimic. Trebuie să mă duc acolo, să iau aia, să dau bani, eu știu ce alte nebunii mai aveți în cap, unii din voi. Singurul lucru care vă duceți acolo, evident, din bun simț, nu o să vă duceți niciodată cu mâna goală. Pentru că nici voi când veneați de la școală și nici eu când veneam de la școală nu găseam masa goală, era ceva acolo pus. Și chiar dacă părinții nu au avut suficiente resurse financiare când ați crescut, cu siguranță și-a rupt de la gură și v-a oferit vouă, cum și la mine s-a întâmplat. Deci nu trebuie să faceți niciun efort. Singurul efort este să vă urcați în mașină, să mergeți la ei, să-i îmbrățișați, să stați câteva ore, o zi, cât puteți, că na, acum fiecare are servici, familie și așa mai departe. Dar încercați să faceți efortul ăsta. Și motivul pentru care pleacă copiii de acasă este foarte simplu. Tu acolo unde te naști, că te naști undeva la țară în România, că te naști în București, că te naști în Spania, că erau părinții tăi la muncă în Spania, nu contează. Ei vor să treacă mai departe, adică de acolo să se miște, să zică ok, m-am născut în Târgoviște, în Pitești, vreau să plec la București. E o chestie de asta care o au e un lucru care a fost impus și de către societate. Pentru că majoritatea firmelor care îți oferă servicii bine plătite, majoritatea atracțiilor care sunt oferite tinerilor, ele se întâmplau în București. Acum au început să se descentralizeze. Sunt foarte mulți tineri care vin acasă. Nu contează cine înseamnă acasă. Pur și simplu pleacă de acolo și se întorc sau rămân în oraș. Dacă vreți un sfat de la mine cel mai bun și sunteți tineri care vreți să vă formați o familie, încercați să nu vă îndepărtați foarte tare. Adică dacă tu te-ai născut în Constanța, încearcă să faci ceva acolo, să-ți găsești un serviciu sau să faci o afacere în Constanța. Din ce cauză? Pentru că, indiferent unde pleci tu, în orice oraș, e ca și cum pleci în străinătate. Ești un fel de, în ghilimele, imigrant. Ești acolo, nu te știe nimeni, ba din contră. Lumea chiar zice, uite, a venit ăsta de nu știu unde. Și nu mai e ca înainte. Deci încercați să apăsați pe pedala de frână când se pune treaba de a pleca undeva. Bun, și ei plecând de acasă, evident, se înstrăinează. Relația aia care o ai față de familia ta, de părinți, începe să se corodeze și tu construiești, evident, alte relații acolo unde te-ai mutat. Îți faci prieteni, îți găsești ocupații, te duci la tenis, la fotbal, la teatru, la ce te duci tu. Și începi să uiți. După care se zice că într-o zi te pui în pat, e vinerea, te bagi la somn și te gândești. Zici, mama, m-am uitat să merg pe acasă. Și zici, eu mâine dimineață m-am trezit și am plecat. Mâine dimineață când te trezești, te sună un prieten și te întreabă dacă vrei să vii la o cafea. Mai rău, te sună cineva și zice că dacă te duci să faci vreo afacere, ceva sau vreun business, care zic că e mai rău pentru că weekendul e timpul tău liber și tu îți propusese să-ți vezi părinții. Adică e chiar foarte rău dacă cedezi în fața la o astfel de ispită. Și te gândești, lasă că mă duc weekendul viitor. Și acest, lasă că mă duc weekendul viitor, se transformă, din păcate, într-o situație unde nu mai ai unde să te mai duci. Și atunci îți dai seama ce greșeli ai făcut. Dar oricum e prea târziu. Deci încercați să vă tăiați toate astea. Adică dacă te-ai gândit sau te-ai hotărât să mergi să-ți vezi părinții de unde ești tu plecat, că e în oraș, că e în alt oraș, că e în altă țară, du-te, nu mai sta de 2 ori să te gândești. Și acum să discutăm un pic și despre părinți, că deci eu am fost și în situația în care veneam la părinți sau erau weekenduri când nu veneam, că vezi, Doamne, aveam eu nu știu ce treabă prin București
Și sunt și în situația în care sunt tată. Și mi-analizez, adică cum eram eu când eram tânăr. Și cum sunteți și voi, tinerii din ziua de astăzi. Și am avut o discuție cu un prieten, chiar ieri seară, pe tema asta și încercam să-i explic că, într-un fel sau altul, cumva trebuie să înțelegi și pe copiii ăștia, pentru că nu fac nimic cu rea intenție. Deci ei pur și simplu sunt debusolați. Adică la întrebarea dacă mi-au X număr de ore și eventual o noapte să merg până acasă sau merg să-mi petrec ceva timp cu colegii mei sau cu prietena sau cu familia mea, poate ai familie, câteodată trebuie înțelegi că asta e situația, adică pur și simplu le vine dinăuntru. Deci dacă tu iei decizia asta că e mai bine pentru tine să-ți petrești timpul în cealaltă parte, acum nu trebuie să dăm cu pietre în respectiva persoană, că dacă așa i-a venit în suflet, așa s-a întâmplat. Și ca o soluție așa care o văd eu, nu soluție, că din nou nu dau soluții, dacă o cale de asta de mijloc, care aș vedea că ar funcționa, este ca dacă tot ai făcut tu ca și părinte un efort să-l crești, să zicem că are 20-30 de ani în zona aia acolo, că după aia nu mai contează. Dacă tu te-ai chinuit 20 de ani să-l crești pe un copil, a plecat undeva de acasă, nu mai trece pe la tine, mă gândesc că ai putea să faci un efort în continuare și să-ți rupi tu din timpul tău și din ce ai tu, eu știu, servici, greutăți acasă, ce ai tu, și să te duci tu la el. Adică să treci peste orgoliul ăsta, dacă e un orgoliu acolo, de genul, păi ce, l-am crescut 20 de ani ca să mă duc eu la el, că el nu mai trece pe acasă. Da, l-ai crescut 20 de ani, îl mai crești 10 și tot trebuie să faci treaba asta. Pentru că așa e lumea, adică așa suntem noi oameni. Deci poți și tu să faci efortul ăsta, să-l anunți, vezi că vin la tine și dacă reacționează într-un fel mai ciudat, ce cauți aici sau cum vii tu încoace sau de ce vii tu aici, pur și simplu îi spui nimic, vreau să vin să bem o cafea, am mașină, sunt în putere, dacă ești în situația aia, vin pe la tine, petrecem și noi câteva ore, mergem la un restaurant, mâncăm un mic, mâncăm o salată, ca să vorbim și mai normal, să lăsăm micii și cu carnea, să trecem pe salată și faci efortul ăsta. Îl faci odată, după aia nu vii acasă și zici, am făcut treaba asta și uite că am mai trecut 2 luni și n-a călcat pe aici. Te duci și îl mai faci odată. Și îl faci atâta vreme cât tu îți permiți, pentru că trebuie să le iei ca și o treabă, ok, mă duc să mă relaxez. Dacă vezi că te duci de câteva ori și nu iese nimic din afacerea asta, zici, ok, mă duc pur și simplu să mă relaxez, să ies afară din casă. Ai nevoie de așa ceva, să fiu sincer. De ce să stai toată ziua acolo închis? Poți să pleci și tu afară. Chiar dacă e fito sau fata ocupată în weekendul ăla, pur și simplu te duci tu, stai acolo, bei o cafea, te uiți pe ce mai ai de uitat, chiar îți faci o poză pe acolo și o trimiți, să-i spui, uite, eu am venit, și într-un fel sau altul o să îl faci pe acel copil ca să-și dea seama despre cine ești tu și în ce situație s-a ajuns și cu siguranță că reușești. Eu așa văd lucrurile. Deci fără orgoliu, fără trebuie să vină copilul la mine, trebuie să-mi zică copilul să rămână sau ceva care trebuie să facă el. Nu trebuie să facă nimeni nimic. Dacă nu vine din corazon, degeaba, nu ai cum să umbli la asta. Și ca să-i miști corazonul acolo, inima, te duci tu și faci pasul ăsta înainte. Ce părere aveți de treaba asta? Adică, ce credeți voi, că trebuie sau nu părintele să continue să facă un efort de a-l ține aproape pe copil, sau pur și simplu trebuie să închidă, sau pur și simplu trebuie să uite de această relație și să-și vadă de treaba lui? De ce insist pe lucrul ăsta, și anume că dacă copilul nu se mișcă din direcția aia, tu ca părinte trebuie să continui să faci aceste eforturi, este că copiii au nevoie de dragoste. Deci ei chiar au nevoie să fie iubiți. Și tu nu ai cum să-i transmiți lui că, sau ei că îl iubești, numai spunându-i n-ai mai trecut pe acasă,
ce faci? Nu mai dai și tu un telefon? Întrebări de genul ăsta ăsta nu fac parte. Nu așa se poartă conversațiile. Deci pur și simplu trebuie să-l iubești necondiționat. Uite, asta este. Dacă am stat să mă învârt pe lângă subiect, pur și simplu trebuie să-l iubești necondiționat pe copil. Că de-aia l-ai făcut. Altfel, da, ce rost mai are? Și dacă tu nu ești în stare să-l iubești necondiționat, așteaptă-te ca nici tu să nu fii iubit necondiționat la rândul tău. E absolut normal, că a ieșit din tine. Sau din cauza asta insist pe lucrul ăsta. Și nu e normal ca să dăm vina numai în direcția aia. Eu așa văd lucrurile. Și mai e o treabă. Cei mai frumoși copii sunt copiii care sunt iubiți. Când îți iubești copilul, crește frumos. Eu așa am învățat, pe mine așa m-au crescut părinții mei și așa am crescut și eu copiii. Și nu știu cum. Și aștept să-mi spuneți și voi în comentarii dacă am dreptate sau nu. Și acum că am discutat despre asta, o să trecem la următorul capitol, care e puțin mai emoționant, dar am să-l exprim foarte clar și deschis, cu intenție. Și anume ca să-l înțeleagă toți copiii ăștia mai bătrâni, cum sunt eu. Adică care sunteți în situația mea. Care sunteți la vârsta mea. Deci părinții noștri, în general, sunt în jur la, să zicem, între 70 și 80 de ani. Noi suntem, să zicem, între 50 și 55 de ani sau 45-55 de ani. Ce vă recomand eu să faceți, ca un exercițiu liniștit așa pentru o săptămână, de câte ori faceți o acțiune acasă, să vă gândiți cum se poate face acțiunea aia de către părinții voștri. Și anume, când vă treziți voi dimineața și vă îmbrăcați rapid să plecați la muncă, gândiți-vă cât timp le ia părinților voștri, oamenii aia care sunt 70-80 de ani, să îmbrace. După care vă duceți și vă luați mâncarea, care poate v-a făcut-o soția, ați făcut-o voi, ați comandat-o, nu contează, e acolo în frigider. De obicei, dacă aveți un serviciu, evident că e și frigiderul plin. În ziua de astăzi nu prea mai sunt oameni care n-au frigider, n-au mâncare în frigider. Deschizi frigiderul, ți iei mâncarea și ai băgat-o. În timp ce mănânci, gândește-te de unde iau părinții tăi mâncare. Chiar dacă au bani, le trimiți tu bani sau ce faci tu, unii cred că dacă le trimiți bani la părinți și atâta e suficient, e fals. Cum se duc ei să facă cumpărăturile astfel încât să pună mâncare în frigider să mănânce dimineața, cum mănânci tu. După care gândește-te ce peste zi tu te duci, te plimbi cu mașina, bei o cafea, ce faci tu în ziua aia, nu contează. Gândește ce fac părinții tăi de la ora 7 dimineața până la ora 7 seara, 12 ore. Și o să discutăm imediat și de treaba asta, cu ce fac părinții tăi, că vreau să intru un pic în detaliu. Dar gândește la treaba asta. Când te duci să te culci, și de multe ori unii din noi ne ducem și ne culcăm cu burta plină, că eu știu, am fost la un restaurant undeva și zice, mamă, deci mă duc să dorm, mi s-a umflat burta, nu mai pot, îmi iau și o pastilă de aia de digestie, o enzimă ceva. Gândește-te cum s-au băgat părinții tăi în pat în noaptea aia. Au mâncat? Nu au mâncat? Ce au mâncat? Și în momentul când tu o să faci fiecare acțiune a ta din zi, adică în general, așa pe parcursul zilei, și o să o analizezi, te gândești ce fac părinții mei acum, cum mănâncă ei, cum se plimbă ei, cum ies ei la cumpărături, cum se duc să dea mâncare la câine, de unde își cumpără ei pâine și așa mai departe. Abia atunci o să înțelegi și o să realizezi ce se întâmplă cu ei și cât de multă nevoie au de ajutorul tău, nu de banii tăi, de ajutorul tău. Că poate să fie ajutor fizic, dar cel mai important e ajutorul emoțional. Mai exact, când îți dai seama de treaba asta și te duci repede la magazin, să zicem că te-ai gândit astăzi, faci ce ți-am zis eu, și mâine ai o încărcătură emoțională din cauza asta și te duci să-i umpli frigiderul ca să aibă acolo pentru 2 săptămâni, nu te duci și zici să rămână mamă, tată, uite, vă las sacoșa asta aici cu tot ce aveți, v-am pupat pe pălărie, ne vedem când ne vedem. Nu. Deci iar nu e bună treaba asta. Deci te-ai dus, ai făcut toate lucrurile astea pentru ei, după care stai acolo. Deci bei o cafea, te duci cu un suc, le cumperi și lor un suc,
iei un corn, faci ceva, dar petrești timp cu ei. Și abia atunci când tu o să pleci, ei or să fie mai bogați decât până să vii tu. Nu cu mâncare sau cu bani. Or să fie bogați cu dragoste, cu iubire care le-o transmis tu. Și acum să trecem la subiectul ăsta care l-am vrut să-l discut, despre părinți și despre ce fac ei. Cei care nu interesează ce fac părinții lor în timpul ăsta de 12 ore, vă spun eu ce fac. Nu fac nimic. Deci se uită pe pereți și îmbătrânesc. Aia face omul. Când nu are nimic de făcut și e la pensie, îmbătrânește în fiecare zi. Și când nu are nimic de făcut, îmbătrânește de 2 ori mai repede. Și pentru că sunt în zona asta cu tehnologia, cu astea, am o soluție și un sfat și un ce vreți voi, luați-l cum vreți, care este foarte, foarte, foarte important. Și anume, cumpărați-le device-uri de astea, cumpărați-le o tabletă, tabletele alea care sunt ele. Și dacă n-ai bani, du-te și împrumută-te de bani, că n-ai cum. Adică cineva care vine și zice că nu are bani să le cumpere părinților o tabletă de asta pe care să dea, e plecat cu capul, n-are cum. Deci trebuie să faci treaba asta. Și învață-i adică pune-le tu acolo pe tableta aia tot ce le trebuie, Facebook-ul ăla sau ce sunt. Și învață-i să dea cu degetul, că e ușor, dai cu degetul așa pe ecran. Și ei învață imediat. Eu am învățat-o pe mama să dea cu degetul așa și așa, să facă swipe, să dea paginile la o parte. Și în momentul ăla, rețelele astea de socializare care evident multă lume crede că sunt prostești, eu aici în zona asta le văd extraordinar de importante. Și ele învață comportamentul respectivei persoane și eu știu, dacă cineva, un părinte, un om în vârstă e interesat de agricultură, îi servește content de agricultură, altul de animale, altul de cărți, povești. Mama face quiz-uri de-astea, să răspundă la întrebări, ca să-și țină memoria. Și iar așa, foarte te duci și înveți. Uite, aici sunt niște lucruri, niște întrebări care răspund, să aduce aminte, să te țină, că altfel încep să uite, după aia nu o să mai poți să mai vorbești cu ei. Deci asta aș face. Și nu numai voi, părinții, dacă sunt și nepoți care se uită la video ăsta, voi trebuie să faceți treaba asta în primul rând, înaintea părinților voștri. Că pe majoritatea v-au crescut bunicii, iar pe cei care nu v-au crescut bunicii trebuie să înțelegeți că părinții voștri sunt copiii lor, adică părinții voștri au fost crescuți de ei. Deci trebuie să faceți un efort și să vă duceți la părinți, să îi împingeți de la spate. Hai să facem asta, hai să mergem pe la mamaie, hai să mergem pe la tataie, hai să le luăm o tabletă, un telefon, un ceva, să învățăm să își ocupe timpul. Și atunci ei își creează un habit de ăsta, un tabiet. Se trezesc dimineața, își fac o cafeluță, iau tableta aia, se plimbă pe ea și cu ocazia asta văd ce se întâmplă în lume, ce mai e nou, încep să citească, aud și lucruri care se spun acolo pe videourile astea. Deci numai chestii interesante. Asta trebuie să faceți. Spuneți-mi dacă face sens, dar nu cred că găsiți în secolul ăsta altceva ca să le dați ca și o ocupație oamenilor trecuți de 70-75, pentru că ei nu mai sunt în forță, nu mai pot să mai coase, să bată cuie, să lucreze pe nu știu unde. Acum stau liniștiți în casă, beau o cafeluță sau un ceai, se dau pe tabletele astea, mai ascultă la un video, se mai uită la un televizor, lucruri de genul ăsta. Și by the way, apropo de televizor, dacă vă gândiți aia, ce-i trebuie tablete, care televizor, e fals. Așa, deci despre asta am vrut să zic cu tabletele astea. Sunt mult mai bune decât televizorul, nu au absolut nimic în comun, sunt diferite, e altceva, se vor simți altfel. Și am tras acum pe dreapta. De ce am tras pe dreapta este pentru că da, deci o să-mi cumpăr ceva de pus aici pe bord, că nu pot să stau cu el. Adică se încinde foarte repede, în 20 de minute încălzește display-ul ăsta. Uite, am pus mâna acum pe el și arde. Deci asta am vrut să zic. Spuneți-mi în comentarii dacă face sens, dacă vă regăsiți în asta, dacă am dreptate, dacă sfaturile astea sunt bune atât pentru cei mai în vârstă și pentru cei tineri. Spuneți-mi dacă faceți treaba asta. Adică eu cred că e un video care, cu ocazia, cel puțin că vorbim de mame acum în perioada asta, 1 martie, sper să ajungă unde trebuie și fiecare să ia acțiune, adică să facă ceva în sensul ăsta. V-am pupat, pa! Hai că s-a răcit telefonul. Am zis eu că mă opresc, dar nu m-am oprit. Vreau să mai zic ceva în încheiere ca să clarificăm
poate vă întrebați de ce fac video ăsta. Deci motivul pentru care fac acest video este că colectiv, așa, majoritatea oamenilor se ocupă foarte mult de copii, ceea ce este extraordinar, așa trebuie să fie. Și în felul ăsta ne focusăm toată starea noastră emoțională către ei și uităm de părinți. Părinții au și ei nevoie de iubire, cum au și copiii. Aceeași iubire care ne-au transmis-o și nouă. Și vreau să fim conștienți de treaba asta, adică să nu uităm de ei, pentru că ce îi omoară pe ei cel mai mult, în afară de singurătate, care am vorbit despre el, mai este și neputința de a face ce puteau să facă înainte. Exact cum eu acum, de exemplu, conduc mașina asta și înregistrez un video, probabil când o să am 85 de ani, nu mai pot să mai conduc nici mașina, nici să mai înregistrez video. Ceea se cheamă o neputință. Îți dorești să faci ceva și nu faci. Nu, pentru că nu poți. Odată. Și doi, încă o dată, ei nu vor nimic de la noi. Eu de câte ori vin la mama, nu trebuie să fac nimic, nu trebuie să fac niciun efort, să vin cu nimic, nu trebuie să dau bani, nu trebuie să fac nimic. De multe ori, de fapt de cele mai multe ori, adică de fapt tot timpul, de câte ori mă duc acolo, găsesc o ciorbă în frigider, de câte ori merg la mama, găsesc o ciorbă în frigider, o mâncare care de multe ori îmi dau seama că ea nu mănâncă, adică lucruri care le-a cumpărat ca să mă simt eu bine când vin acasă. Când merg la soacră mea, nu știe ce să facă la fel cu mâncarea. Ok, ce o fi mâncând mâine? Vrei să mă duc să cumpăr asta? De multe ori, din cauza că eu le răspund la amândouă că nu vreau nimic, să duc și cumpără și prepară. Și de asta încerc să vă zic, adică nu vor nimic. Nu vor nimic decât pe noi. Să venim acolo, să le salutăm sau să-i salutăm și nimic mai mult. Am vrut să închid aici ca să explic de ce sunt puțin pasionat, să zicem așa, mă implic în video ăsta. Să nu uităm, adică să avem grijă de copii, însă să avem grijă și de bunici. Foarte, foarte important. Cam atât, v-am pupat, ne auzim în video următor. Deci, ziceam eu că închid video, dar acum am ieșit de la Carrefour. Și a doua oră gândesc și mă oprește cineva să-mi zică că nu am scanat un produs. Ceea ce e foarte dubios. Adică am încercat să vorbesc cu el și mi-a explicat un tip, domn foarte de treabă. Și se pare că acolo, lângă codul ăsta de scanăm noi, există un cod, un QR code. Și dacă mașina aia le scanează cumva pe amândouă sau pe unul care nu există, care nu e bun, să zicem QR codul, îi dă eroare. Și nu scanează. După care cred că le apare lor acolo pe ceva, nu știu. Și imediat când ești tu la casă, pac, te oprește, le verifică că nici ei nu știu care și te trimite înapoi. Dar, în fine, mi se pare, adică sună așa dubios. Nu știu dacă vouă vi s-a întâmplat treaba asta. Sper să nu fiu eu singurul care pățesc. Hai, v-am pupat, pa!